Salutare! Sunt Daniel Osmanovici și suntem la Nimic Nou. Am tot sperat ca o pauză să aducă o altă perspectivă, o nouă perspectivă asupra lucrurilor. Ei bine, nu s-a întâmplat așa ceva. Dimpotrivă, a trecut deja o lună de când Israelul și Hamas sunt în conflict, iar conflictul dintre Ucraina și Rusia e deja bătrân prin comparație. A depășit 630 de zile. Am ales să încep cu războiul pentru că e vorba de mediatizare până la urmă și nu datorită ei știm de doar două, care de fapt conflicte sunt mai multe. Și vă fac o listă așa scurtă. Afganistan, e vorba de un război civil acolo. Somalia, tot război civil. Sudanul de Sud, violențe etnice. Sudan, insurgență teroristă. Siria, un război civil. Da, credeam că s-a încheiat acolo. Nu s-a încheiat. Burkina Faso, insurgență teroristă. Irak, insurgență teroristă. Și Rusia-Ucraina. Vă spuneam deja, peste 10.000 de victime acolo. Și nu în ultimul rând, Israel-Palestina. Sau Israel-Hamas. Alegeți dumneavoastră. Ultimele două fiind, ce spuneam mai devreme, cele mediatizate. La nivel global, o să vă surprindă, sunt peste 32 de conflicte care încă nu s-au încheiat. Sunt ongoing, cum zic americanii. Deci să nu trăim cu impresia că suferința este legată de cele două pe care le vedem mereu la televizor sau le auzim la radio. Nici pe departe. Ca să mai îndulcim puțin povestea, Xi Jinping se vede cu Biden la San Francisco. E o mega știre, dar nu întâlnirea e de povestit, ci mai degrabă motivul. Primele două economii ale lumii se întâlnesc prin liderii acestora. Economiile sunt într-un conflict, să nu uităm asta. Și vorbim nu numai de unul economic, ci și unul militar. Ambele își încordează mușchii, așa că cei doi, discută. Asta ar fi de comentat. Deocamdată noi vedem ce se vede la televizor, dar de fapt și de drept lucrurile or să fie cu mult mai complicate. Lucrurile care se discută în spatele ușilor închise. O să vedem multe comentarii legate de gesturi, intenții, fraze și discursurile de acolo. Inteligența artificială este încet și sigur în ascensiune. În ciuda apelurilor legate de reglementare, reguli și deontologie, se întâmplă lucruri. Ne uităm toți la partea frumoasă. Dacă ascult de exemplu cum AI ajută medicina sau alte salturi tehnologice, dar prea puțin stau să vadă felul în care învață și se dezvoltă și își câștigă independența AI-ul față de omenire. Multă lume spune că e vorba de ceva ce nu va evolua pentru că e vorba de un mimetism, nu de niște legături neurologice, așa cum se întâmplă în creierul nostru. Pe de altă parte, AI-ul are capacitatea de a învăța, deci poate să învețe cum să facă astfel de legături. Faptul că un șef de stat sau un parlament face sau zice una și alta legat de AI ar putea să fie prea puțin și prea departe de acțiuni cu mult mai concrete care sunt necesare sau reguli ce trebuie respectate, ca să nu fim mai apoi prinși pe picior greșit. Deja o pățim cu încălzirea globală din cauza noastră. Ar trebui să fie de ajuns, zic unii. Rămâne de văzut dacă chiar așa va fi. Era să uit. La anul sunt alegeri în Statele Unite ale Americii și deja e agitație pe tema asta. Trump revine în forță. Iar dacă suntem la politică, tot în acest fel pot fi ajutați și oamenii care locuiesc pe un atol sau altul prin Oceanul Pacific. Australia a declarat că e dispusă să ia atitudine și să ajute populația din Tuvalu, cam 11.000 de oameni, care ar trebui să fugă sau să se refugieze, să se relocheze din cauza nivelului în creștere al oceanului. Apropo, la un meeting despre climă, Greta a fost întreruptă de un manifestant pentru că pe scenă fata invitase minorități ale conflictelor armate și omul a spus, poate pe bună dreptate, am venit să vorbesc despre climă, nu despre politică. Ceea ce poate fi adevărat dacă politica nu ar dicta până la urmă lucruri legate de acțiuni pentru lupta împotriva încălzirii globale. Dacă ar fi să revenim în România, luna noiembrie este o lună foarte importantă și poate că am uitat că istoria ne spune că undeva în 87, în 90 și nu doar atunci, Brașovul a fost locul unde s-au desfășurat mai multe acțiuni împotriva comunismului. Avem tendința să uităm acest lucru și să ne uităm destul de repede către ce s-a întâmplat în decembrie 1989. Toate sunt importante și toate ne-au marcat într-un fel sau altul istoria. Cam atât pentru săptămâna asta. Pe curând!